Hai, salut mă băieți și bine v-am găsit la un nou video pe acest canal. Eu sunt Cran, după cum bine știți, și astăzi facem o prezentare la un server de metin foarte frumos, Tactical PvP, level 99, evoluție până în Triton și posedată și Triton. Pe server nu se găsește critică, brățară de aur la Switch bot. Dacă băgăm să vă arăt, băgăm o armă și căutăm aici. Vedeți, aici trebuia să fie critica, pe undeva nu există critică, deci la Switch bot nu există critică, e un server tactical. Dacă nu știți tactică, n-aveți ce căuta pe server. Glumesc, puteți să intrați aici pe server să vă facem un universal și ne batem toți aici, frumos, alea. Vreau să vă zic așa, mare parte, serverul ăsta cu ce se mănâncă. Hai să începem așa frumos. Costumele, poate le vedeți în inventar, ziceți, bă, de unde le-am, chestii, site-uri, nu site-uri. Costumele astea sunt. Vă zic și imediat de unde se farmează. Așa, v-am pus acolo și o muzică pe fundal mai praf, așa ce am găsit eu pe acolo. Cam astea și friezele. Eu uite pe ăsta, îl port, că Subaru-san așa mai giugiules. Ok. Hai să vă arăt de unde se ia costumele. Se ia cu 100 de puncte, trebuie să bați un metin ca să-ți dea un punct. Și o să vă arăt și imediat cum se farmează ca să farmați mai repede. Și găsește băiat, aici toate costumele care vi le-am arătat. Și de fată la fel, tot aceleași costume. Ok. Vă arăt și imediat cum se farmează mai repede. Hai să vă arăt un pic așa frumos ce se găsește la magazinul general, la diverse. Cam astea chestiile, fructul vechi odată la 8 ore, puteți să vă faceți un pic de grad, papuci de vânt, licuri infinite, astea sunt infinite, bonusuri la fel infinite, gen le bagi, degeaba le bagi, nu se termină niciodată, sunt infinite. Seon High ăsta de experiență, Young, marmură binecuvântată, skill-uri secundare, G1 Corp, competențe pe risipă iurise M1, că na, asta trebuie. Când dați pe server vă dă level 99, când dați pe experiență vă crește câte o bilă, trebuie să dați de 4 ori, fiindcă, na, dacă vreți să vă faceți și voi breză, să vă puneți o imagine și să vă faceți level. Ok. Ce să vă mai zic eu, să vă prezint un pic și iteme, să vă prezint un pic și negustorul de armuri. La armuri găsiți tot așa, plus 9 toate, plus 0 de la Ox vă dă clăuri, cufere clar de lună. Stai că nu v-am arătat și accesorile. Nu se găsește oameni buni accesorii cu critică, gen brățara, aur, atât. Da, deci e nou critică, serverul ăsta e panoramore, e șmechere, numărul 1. Arme la fel se găsește cam toate armele generale, o săgeată infinită, chestii. Hai să vă zic care e treaba cu upgrade-urile de armă. Upgrade-urile de arme se ia de pe site, îți trebuie 6 ca să-ți faci arma. Se mai dă și la Ox, dacă câștigi Ox-ul una, se mai dă la PvP, se mai dă la astea, și asta la fel, se dă în safir și din safir în oțel negru, fără strălucire din aia. Ok. Ce să vă mai zic, am atât pentru această prezentare, cred, nu v-am zis tot. Hai să vă zic un pic unde sunt playeri puține, map 1, toți sunt V3, hai să vă arăt un pic unde se farmează. Pe inel aveți, dați următoarele și map farm. Și să vă arăt și cum să farmați ca să meargă treaba repejor. Vă faceți o trăvită cu pagubă mare și imediat vă faceți și costume, stați un pic să vă arăt. Nu bateți cât un metin, că nu sunteți fraieri, stai așa că vă arăt eu imediat. Veniți aici undeva la vale, găsiți voi pe aici. Și vedeți, sunt două metine, unul băgat în altul. Uite aici. Vedeți, și bateți două odată, luați 2 puncte. Sau uite aici, eu aici stăteam între pe cal și dădeam și băteam 4 odată. E șmecher rău. Ok, deci v-am zis unde se găsesc costumele, v-am zis tot, vă așteptăm pe server aici, nu vă mai lungesc mai mult clipul ăsta, site-ul la sală aveți în descriere și nu uitați că evenimenturi sunt în fiecare zi, sau o dată la 2 zile, parcă era o dată la 2 zile, da? Sau stai, hai să vă arăt și în V3, cam cât sunt la ora 11. E seara momentan, na, nu e chiar plin, dar hai să vă arăt așa în mare parte, sunt așa, cam așa în V3. Deci mulți stau în V3, deci aici stă toți în V3. PvP-ul, la event PvP se dă King și cu grad PvP în paranteză. Ce să vă mai zic, la Ox se dă un up armă sau un up armură, nu mai știu sigur dacă câștigi. Îți trebuie 6 ca să-ți faci totalitatea.
eventuri pe forum Mr. și Miss On, deci intrați acolo dacă vreți să concurați, să faceți o poză cu voi cu o foaie în mână cu Rob 2 sau scris pe frunte unde vreți voi, sau la curs, faceți o poză la curs, faceți ce vreți. Pe server poți să înjuri de față cu GM1 numai să nu-l înjuri pe el, deci pe server este permis să vorbești neadecvat, să vorbești cum vrea sula ta, îi zic lui ăsta sula, sugi, sugi. N-are nicio legătură GM, doar să nu-l înjuri, să nu înjuri staff-ul. Ok. Vă facem pe server aici, am V3, toți ne batem. Vă faceți seturi frumos, farmați. Itemele plus 0, dacă vreți și voi să fiți bele, așa ca mine, cu FMS plus 0 și cu iteme plus 0. Le găsiți în cufere clar de lună, are de la Ox, 5, 10, 25, mi-am dat odată, depinde de cum vrea staff-ul. Cam atâta, vă așteptăm aici, nu uitați să apăsați butonul de like și dacă vreți un giveaway cu upuri de arme și cu un set de costume full, adică cu toate costumele toate freze de care s-au mai farmat voi 1000 și ceva de puncte, 2000, apăsați butonul de like și scrieți un comentariu dacă vreți giveaway. Hai, salut, vă aștept pe server, v-am pupat.